Salutare, bă, prieteni! Ceva este din tremură și mâna. Ce ai pățit, bă, patronă? Nu știu, că tremură mâna. Da, bă, patronă, unde am fost noi aici? Noi am venit aici la filiaj, mă, prieteni, ca să-i luăm lui patrona telefon. La centru de telefoane am luat telefon frumos. Am luat un telefon, i-a arată patrona. Ce telefon ai luat? Ăla ca zicea Leonardo. Băi, prieteni, Am luat mai scump. am luat un telefon 26 de milioane, un telefon 13 Pro Max 512 giga. E mai nou ăsta. E mai bun, bă, patroană, că Era 23 de iPhone-ele 13 sunt cele mai reușite. Da, bă, patroană, ai înțeles? Sunt cele mai reușite iPhone-ele 13. Dar pe bune, ești fericită, vezi că ți-am luat telefon. Da, cu asta e viața mea, telefon. Și în spital mă gândeam să filmez. Vedeți, mă, prietene, M-am învățat bucuria. cu filmer. E bucuria ei. Bă, patronă, să-ți iau o apă. Nu iau nimic acasă. E acasă. Păi e o apă, bă, patronă, 5 de 10 lei Lasă pe acum. acasă, bem, că nu e departe. Nu-i departe. Bă, prieteni, am luat telefon de aici, de la filiaj. Dea Dumnezeu sănătate, fericire, să faci bani mulți, să reușești în viață. Dar, băi, prieteni, ca să reușești, bă, patronă, trebuie să sparg casa ca să găsesc galbenii, bă, patronă. Lasă-mă cu casa. Păi cum vrei, mă, patronă? Ha? Măi, prieteni, vedeți, patrona nu a mai filmat de 2 zile. Am Pentru filmat că- pe ăla, dar nu se audea. A filmat, nu era bun sonorul, nu se auzea Da. bine, avea probleme telefonul ăla, că era telefonul Acum să-mi Leonardo. bagă ursul toate ăștia mele. Păi să spun acum ursul, Facebook-ul, Trebuie TikTok-ul, să-l plătesc toate. pe ursul să fac. Da, adică toate astea să ți le bagi în telefon. Da. Și să filmezi, bă, patrona. Patrona e supărată, bă, prieten, că nu prea a avut telefon ca să poată să filmeze. Că știți că ea vă ține la curent cu totul ceea ce Da, face. să mă țin la curent, să mă uitați la noi, vă pup palmile. Deci, băi, prieteni, este problema Vă uitați la noi. că face și pentru bani, dar s-a obișnuit și cu voi, mă, prieten. Ea ține și la voi. Am Și tocmai din obișnuit. cauza asta vă dă informații. Toți să ceartă cu mine, ce mă omor să filmez? Măi, prieteni, e vorba că ea îi place ca să filmeze, să vă țină la curent, măi, prieteni. Să am ocupație. Ea chiar se bucură pentru toți fanii ei, care sunteți fanii ei, se bucură. Pentru că ați văzut, filmează și ea cum poate și vă mulțumește că, Da, că vă uitați. M-am sculat de dimineață, am spălat vasele, am udat florile. E telefonul ăla, cum am putut. Vedeți, măi, prieteni, chiar așa a făcut patrona. Am Chiar. ocupație. Și asta e, prieten, să vă uitați la noi de bune, nebuni cum suntem, așa să ne ține la curent. Dar, patrona, știi că eu nu mai pot să filmez pe... Știu că ați făcut numai, nu știu ce ai făcut. Am făcut numai trăznăi. Și acum pe ce filmez? Acum filmez pe alt canal de YouTube, care este un canal nou. Am doar 500 de abonați. Rog și eu, prietenii mei, să mă ajute toți Da, să-mi să dea vă ajut. abonare. Zi, Prieten, patrona, să-mi dea abonare. Să-i dați toată. abonare, prieten, vă rog frumos, ca să La aibă contul și- ăsta, Leo de la Strehaia TV, așa se cheamă nou cont ca al să meu de vă YouTube. uitați și la el, că nu știu ce a greșit și a zis de închis cont. Da, și mi-a închis contul pe 2 săptămâni, de prieteni, nu mai pot să postez pe contul meu pe Leo de la Strehaia. Pe Leo de la Strehaia Da, să vă uitați la el. nu mai pot să postez, deci postez pe Leo de la Strehaia TV, mă, prieteni. Vă rog să dați abonare, am doar vreo 500 de abonați. Am nevoie de 1000 ca să fie monetizat și contul ăsta. Dar eu o să filmez să pun pe contul ăsta de acum încolo, mă, prieteni. Pentru că mai durează încă 2 săptămâni până îmi dă drumul la contul ăla și voi filma înapoi. Ajutați-l, prieten. Dar acum o să filmez pe contul ăsta, măi, prieteni. Deci rog toți prietenii mei și toți fanii mei să-mi dea abonare pe contul ăsta de YouTube, Leo de la Strehaia TV. Da, ajutați-l, Așa se prieten. cheamă nou cont de YouTube, mă, Vă rog prieteni. frumos, prieten, ajutați-l. Și o să vedeți știrile la zi, ce se întâmplă în familia Leo de la Strehaia, mă, prieteni.
Da, mă, patroană. Asta este, prieten. E vorba că am nevoie și eu de Fără fanii telefoane, noștri. noi ne-am învățat cu telefoane, cu toate așa. Noi ne-am obișnuit, măi, prieteni, mai ales patroana s-a obișnuit, dar se bucură că ia și bani de pe... Da, De vă, pe- vă mulțumesc, vă dea Dumnezeu sănătate și bani mulți la De toți pe banii YouTube. noștri care ne urmăresc. Da, mă, prieteni, vedeți, s-a obișnuit. Patrona de-aia nu scoate galbenii. Da, Din cauza voastră, bă, prieteni, că are bani. Are, ia cam 5.000 pe lună. E bine. Dar pe bune, are resursă de venit patrona. Doar ea pe contul ei, bă, prieteni, eu pe contul meu. Alin are și pensie ea. Și Alin are contul de YouTube. Mihaela, Anca, toți, toată familia luă mulți bani. Dar din păcate noi suntem și cheltuitori. Cheltuim mulți, suntem răspinditori. Păi da, mă, prieteni, dar avem numai la corent, patroană, numai alea sute de milioane. Dușmanii a vrut să nu avem nici oitupul ăsta să trăim. A vrut să ne vadă morți. Lasă, bă, patroană, că acum vine rândul dușmanilor și să râdem noi și să devenim noi mai bogați ca dușmanii, bă, patroană. Bă, patroană, și ei să rămână săraci, dușmanii noștri, să n-aibă ce să mănânce. Cum ne roagă ei nouă așale de lor Dumnezeu. O să se întâmple, să vezi, când o să vină Dumnezeul meu și atunci voi o să ajungeți, Doamne ferește. De acum urmează zilele voastre. Numărate sunt. Ce mă, patroană, că nu zic nimic, eu zic o realitate, bă, patroană. Dar ce-a făcut Aur? Ce-a știut Aur să nu votează? Nu, felicitări George Simion și Partidul Aur. Chiar vă iubesc Partidul Aur. Adevărat, toți prietenii mei și toți fanii mei am stat aseară până când s-a terminat votul în Parlament, măi, prieteni, pentru că noi susținem Aur, măi, prieteni. Și de data asta, părerea mea, domnul George Simion a dat dovadă de maturitate și de un om care trebuie să vină la putere acum, mă, prieteni. De asta avem noi nevoie. Păi nu mai ne-am mai de numai patroană. Asta e, noi susținem pe George Simion, patroană și Partidul Aur. Ne bucurăm pentru că George Simion nu ne-a trădat și sper să nu ne trădeze, măi, prieteni. Sper să vină rotativa lui acum să conducă și el țara, pentru că așa au condus-o ceilalți timp de 35 de ani și când au ajuns acolo la putere n-au mai băgat în seamă pe nimeni. Deci, felicitări George Simion, chiar este un om, mi se pare, cel mai puternic la ora asta din țara noastră, care ne reprezintă. Ne-a demonstrat că nu ne-a vândut. Aseară ne-a demonstrat că nu ne-a vândut. Da, mă, prieten, pe altcineva, ceilalți, nu știu, nu vreau să vorbesc, dar n-ai pe cine să botezi, mă, fraților, n-aveți cine. Că fac ei, că o să facă, trebuie să ia cu PNRR-ul, ia banii de la pensionari, le dă la șmecheri, că sunt prieteni cu șmecherii ăștia alți și dau bani acolo. Ia de la pensionari, ia de la copii, ia de la mămici, ia de la astea. Ce să facem, bă, prieteni? Așa merge țara noastră. Dar să vină un om cu coloană vertebrală, să fie un om care ne duce mai departe, băi, prieteni, care face ceva pentru români, pentru România. Nu să faci oameni care fac ceva pentru alte țări. Ați înțeles, bă, prieteni, nu intru în politică, doar mi-a dat și eu cu părerea, așa este părerea mea, dar eu vreau să spun că eu și domnul președinte de la Castra Nova, Dolj, România, Toma Trifu, susținem Partidul Aur și pe George Simion, mă, prieteni. Deci îl susținem. Ne-a plăcut ce a făcut aseară în Parlament. A dat dovadă de nu-trădare. Deci oameni așa ca domnul Simion tot să mai existe, măi, prieteni, și echipa dânsului chiar au fost niște oameni chiar foarte tari. Le-au dat peste bot aseară la toți aia din Parlament care se așteptau să facă, să nu știu ce.
Bă, patroană. Tu așa ții cu mâna când conduci. Da, mă, patroană. Dar și tu să-l pui așa telefon. Cum să-l pun, mă, patroană, așa? N-am cum să-l pun. O suport. Nu. Ții cu mâna. Da. Și Nica vorbește cu tine câte o oră. Păi nu, că îl țin jos atunci și vorbesc pe mașină. Bă, patroană, Da. Sunt fericită. de ce ești fericită, patroană? Cu telefonul, că muream fără telefon. Da, Doamne ajută-mă, patroană. Chiar n-am mai vreau nici la Luci, numărul, nimic. Păi și ce, trebuia să vorbești cu Luci? De Luci am plecat la București, m-am lăsat să Trebuia să merg și eu la bărbatul, la spital. vezi, noi când suntem Să merg mai cu el, mulți, mă, prieten. El vine toți. Cu ea se duci tu la el. Vin neamurile lui de la Băilești, bă, patron. Vin neamurile lui de la Băilești și merg la spital cu autism, mă, prieten, care are probleme. Dar noi nu avem putere mai mare decât Dumnezeu să-i dea sănătate și să-i ajute, mă, prieteni, să nu pățească nimic. Să dea Dumnezeu să fie bine, noi și la familia lui. Da, mă, patronă. Bă, patronă. Da. Și vrei să mergem după Mihaela, după Tache, la București și după Alin? Cât dacă înțeleg, nu știu. Dar nu mai vine acasă Alin deloc, Mihaela. Nu mai vine, mă, prietene, e doar la Cu patroană. piciorul, cu piciorul. Da, e doar la patrona de el. Pe bune, adevărat. Mulțumesc, Iisus. Haideți, vă pun, mă, prieteni, și vă iubesc. Ne vedem mai târziu, mă, prieteni.